foarte mare. În sfârșit, strada următoare, în anul următor, a fost Eugeniu de Savoia. Este o stradă care pleacă dinspre Mărășești, de la strada Mărășești, care este de la spitalul militar și merge până la tribunal, la dicasterial. Travesează și Alexandrie și este o stradă în care se află și fosta poartă Porforoza, pe care a intrat prințul Eugeniu de Savoia, cel care a eliberat Banatul de sub 164 de ani de domnie otomană, numai mai lungă decât cea romanilor în Dacia. Au fost dar și Belgradul și Budapesta. Și Belgradul și Budapesta, prințul Eugeniu. N-avem. Există în Viena, există la Bratislava statui ale prințului eliberator. Mai că totuși a făcut omul ăsta extraordinar. Este o statuie mică în parcul central. Mică și prost. Meschină. Meschină. Statuie ecvestră, mare, să spui ceva, e tot banal. La Budapesta. Acest om s-a luptat cu, la Viena cu magnații unguri, luminița și istorici, știu asta, până în 1870 și nu el. Moștenirile lui, Maria Tereza l-a mai ascultat să nu încorporeze Banatul la grofii maghiari, care așteptau să-și ia pământurile după 164 ani, ca așa, cu șezul maghiar, au trecut atâția ani și au spus, nu le mai dăm. Și, într-un fel, a fost cel care a inițiat și reformele, mai târziu eu definiște, și de la acest prinț, care este un personal important. Mergi în continuare. Mergi în continuare, administrator ai Banatului, extraordinar. În sfârșit. Strada Eugeniu de Savoia. Am spus așa cu scriitorii noștri mai tineri. Am spus, măi, luăm fiecare clădire și scriem povestiri despre fiecare clădire. Dar nepreveniți. Cartea este aici. Numai puțin să dai să o arătăm. Este lucrată de Camil Miescu, care este artist la Facultatea de Arte Plastice. Că asta spun și primarului și trebuie folosit tinerii. Avem Facultăți de Arte Plastice, de muzică în Timișoara, și nu-i folosim, ăia sunt spectacole într-o sală acolo închis pentru profesori. În sfârșit, dacă nu-i folosim, nu o să îi avem. Și le-am zis așa, mergem și facem la fiecare clădire. L-am luat pe Ioan Hațegan, domnița, știe istoricul, care știe istoria Timișoarei foarte bine. Și el a făcut istoricul fiecare clădire. Acestei. Și scriitorii au scris despre fiecare clădire ce li s-a părut interesant. Ei, aflați că am descoperit lucruri extraordinare. Fiecare stradă este un univers, un microcosmos, o lume specială. Spre exemplu, am găsit pe această stradă că a locuit chiar Viorel Marineasa, am tras la Calășa, la Tristan Tara, am tras fiecare clădire la cui revine ca să scrie despre clădirea respectivă, în clădirea în care domnul Marineasu trebuie să fie alocuit un mare pictor pe care nu știam în secolul XIX, Carl Brodsky. Acest Carl Brodsky a fost pictor oficial al reginei Victoria a Marii Britanii la 1890 și ceva. Este prezent în toate British Museum are tablouri. Are bună festa ta. El e bănățean în Timișoara. Mă, noi am vede... El care... Nu era deloc maghiar, e revendicat de către istoria artelor plastice din Ungaria. Majoritatea tablourilor lui, cum zicea și Daniel, sunt la Londra sau la Budapesta. Avem și noi câteva descoperi după aceea. Iar și dacă dați o pe internet, se va spune pictor maghiar. Atât. Al ori el era un amestec epoca victoriană, cu croat, cu nu știu ce. Iar noi nu vrem să știm de el. A spus domnul primar când a fost după a făcut săpături, bineînțeles, a scris și o româncă, o muzeografă, o micromonografie despre el, dar majoritatea scrierilor sunt ale englezelor și ale criticilor și istoricilor de artă maghiar. Noroc că această doamnă a făcut, din păcate a murit, a făcut acest des să facă monografia respectivă și să pun mai departe, am descoperit că există trei sau patru tablouri în depozitele
Muzeului de Artă din Timișoara, prin grija prietenului Marcel Tolcea, le-a scos de acolo la suprafață. Știți că există o perioadă de acomodare, nu te poți uita imediat la ele, și le-am putut vedea. Și când am făcut următoarea ediție, următoarea operatorilor, evocarea, am chemat lumea, după ce am descoperit, a spune în valoare. A scos unul din tablouri ca să-l poată, în sala barocă, ca să-l poată vedea toată lumea care a participat la următoarea manifestare. Dar atât. Da. Acum, despre carte. Cartea, deci, are, conține aceste istorie, fiecare clădire a Strâns de Eugeniu de Savoia. Cartea să-și numește Cartea Strâns de Eugeniu de Savoia. Deci este un istoric a fiecare clădiri, absolut fabuloase sunt, să știți. Unele sunt atât de interesante. În alte clădiri am găsit mare, frumoasă, plină de boschetaie. Centrul orașului. Deci, am înfers în clădire, cu scriitori, reporteri, jurnaliști, hai că o luăm, să vedem. Întreba ce s-a întâmplat. În plin centrul Timișoara. Centrul Timișoara. S-au uitat la noi, mai... Când am intrat acolo, apare și asta, scris Tudor Crețu, directorul de acum al Bibliotecii Județenei, el în proiect, s-a scris despre aia sărași, cum stau acolo amărâți, dar nu era de lumea, eu nu știu, primarul, ce sunt, în sfârșit, clădire veche de secol XIX. Lângă clădirea asta, o altă clădire în care a locuit o familie extraordinară din aristocrația muncitorilor Timișoarei. Și lugojocul, nu? Celebrii, gojocașii, lumea asta meseriașilor, știți? Că nu a avut nimeni în țara asta, cum am avut noi aici în zona asta. Și Lipova mea și fiecare. Am avut aici o aristocrație, îmi place să zic, ca muncitorească. Oameni care au și făcut, mă, în 1900, ei au făcut echipe de fotbal, ei au făcut social-democrația, nu ăștia, mă. Alți borte din ăștia, deci muncitori din ăștia. La șase case, mai vedem unde s-a făcut clădiri ca lume, toată zona asta este cartier muncitoresc, făcut la 1900, în vremea când Timișoara era socotit Manchester, Ungarie, de sub, cum era după Budapesta a doua, ca dezvoltare industrială extraordinară, nu? Toată zona Frateriei, nu? Este cartier muncitoresc făcut atunci. Cu clădirile alea lor, cu casele bogate. În sfârșit, am descoperit acolo o familie teribilă de meseriași de saxofon. Nemți, care sunt acum plecați în Germania, urmașii lor, am descoperit. Celebri care au făcut saxofoane pentru mari jazzmeni din Statele Unite și pentru, mă înțelegeți, pe care i-a recuperat un mare meseriaș care a fost Guban. A făcut și cu Gubani, apare aici, legat de Guban, bătrânul. Guban, care i-a recuperat și a dus la fabrica lui de pantofi, celebra fabrica în toată lumea, datorită mâinilor de aur acestor aristocrați muncitori, cum i-am zis noi. Da? Deci, iată, câtă lume, nu? Mai departe, tot pe stradă, nu departe, și o clădire în care înainte vreme era temnița, vis-a-vis de dicasterial, unde erau condamnați la moarte. Deci, e lucrurile astea. Vedeți ce interesante sunt. Cum ar putea fi subiect de turism. Și exista și acolo o punte a suspinelor care... Și după fiecare clădire scrie în maghiară, germană, cartea asta de aia așa de groasă, că e în limbile Timișoare a făcut-o. Deci aia ce înseamnă? Română, germană, maghiară și sârbă, în patru limbi. Dacă am spus că au fost limbile vechi, și noi facem în limbile astea, în spate are și un film foarte frumos, făcut cu televiziunea română, despre strada Eugeniu de Savoia, a făcut cam în sistemul docu-fiction, așa cum fac ăștia la Discovery cu actorii îmbrăcați de la teatru, de la Teatrul Național. Deci asta este strada Eugeniu de Savoia. Anul următor am făcut strada Merții, care este lângă Muzeul de Artă, strada mai mică, așa, și una din obiective. De fiecare a fost primarul, de fiecare dată, am anunțat toată presa, nici nu puteam. Dar am făcut un scandal acolo, că presa a priceput și a plăcut. Vezi? O să facem acum, să știi că facem o conferință de presă în cimitire. M-a făcut vorba, pentru că acolo este tehnologie. Dacă nu facem asta, să vezi. Calea Pocneașului... L-am întrebat pe unul, zic, dumneata, știi că pe un administrator m-a luat așa, zice, ce iarba anul trecut am fost? Am niște rude în apropiere, rusul și idealul, mă, cimitir din secolul XIX. Zic, ce cu iarba asta aici? Care că proprietarii, zic, ce proprietari unde? Zic, de ce amendează care proprietari, dacă... Și să zic, eu zic, trotuare, până am ajuns la ei, n-am putut să trecă. Zic, dacă într-o săptămână nu faci,
Zic, m-am prezentat, cine sunt, de la universitate, zic, dumneata, știi că sunt trei rectori înmormântați aici și nu știu cât scriitori și familii importante, de ce nu apar aici, cum intri în cimitir? Scris, ăștia sunt personalitățile, de unde le protejăm mormintele lui oamenii ăștia? Care sunt valori? Într-o săptămână tăia toate le-a rușit cu curățenie. I-a spus că mă duc la primar. Dar primarul, de ce nu face asta? Că nu el, să trimită pe cineva, mă, tot timpul. De bine sfârșit, nu mai e, că nu. Am făcut pe strada Mergi, următoarea. A fost foarte interesant, de n-am reușit acolo să facem carte, dar anul trecut, 2011, am făcut ultima ediție pe strada cu tema curs interioare. Dăm asta nu asta, e ultima cărticică mai mică, că n-au fonduri. Este în română și în engleză. Strada Augustin Paha. Este paralelă cu Mergi, următoarea, tot de în Piața Unirii, tot străzi istorice cu clădiri, la fel făcute fiecare clădire recenzată, istoric prezentată și de data asta literatura a fost pe tema curții interioare. Este o poezie nesfârșită în vechile cetăți și în Sibiu și în Timișoara, în zonele astea de patrimoniu, curțile astea interioare. Nu poate frumoase dacă nu punem termopane și izmene și punem acolo notariat și tot felul de birouri, că suntem țara nimănui. Adică trebuie să existe inspectori din ăștia în Germania, bau polițaile, zice, bă, dacă îți faci casa cum vrei când ești în zona patrimoniu, te amendează să nu te vezi. Ca să păstrezi atmosfera, poezia, frumusețea acestor. O să vină, dacă nu veneau italieni, Piața Unirii era distrusă total. Până în 1996-97 a fost moartă, nu era nimeni. Și atunci au cerut pivnițele de la primărie. Și ce sunt pivnițele? Au făcut niște baruri de o frumusețe extraordinară, cu inteligență. Avem valori turistice care nu le folosim. Erau niște pivnițe insalubre. Insalubre, le-au luat tot așa de pivnițele. Și acum extraordinare. Piața Unirii trăiește, piața trei ani moartă. În sfârșit, nu găsesc soluții culturale sau vie. Deci, pe Augustin Paha a fost o chestie foarte frumoasă, exact la răspântea cu alte stradă, deci în aer liber, pe un text al lui William Totoc, Sabin Popescu a făcut, a montat o piesete de teatru, plecând de la drama episcopului Paha, Augustin Paha, felul în care l-au arestat și l-au judecat comuniștii, am făcut rost de o cușcă imensă de la Petru Ilieșu, lumea care a trecut întâmplător pe stradă, dacă a speriat, nu știau dacă e o chestie adevărată. E bol pușcărie, este acolo un actor. Și textul foarte frumos adaptat de regizorul Sabin Popescu, de un mare efect. Polițaiul... Mai postmodern, cu motocicliste. Anchetatorul era, cu motocicleta, era un anchetator între ăsta așa tenebros și omul care, actorul care a jucat în rolul lui Augustin Paha a fost super. Deci asta este strada Augustin Paha. Acum, da. De asemenea, mai inițial și asta am propus și lui Dorin și Adrian și poate și Luminița să vedem. Trebuie să... Și uite, avem... Constantin Pupanstan, care a venit și el între timp. Exact, care e un muzicolog de excepție. Puțin, că de-aia am zis să facem și o mică comunicare. Noi avem... Am uitat în Biblioteca Universității, că e informatizată tot. Am scos 900 de titluri pe bibliografie bănățean. Că acum vorbesc de seria Patrimoniul Bănățean, cărți care a trebuit traduse, puse în circulație, știute, neștiute. Din alte 900 de titluri, nu mai spun ce mai are Biblioteca Județeană, presă de secolul XIX și așa mai departe. Din aceste 900 de titluri, foarte multe, majoritatea sunt în germană și în maghiară. Unele dintre ele sunt și în sârmă. Unele dintre ele sunt spectaculoase. La Cala Temeș vorbeam despre Philip, și am crezut că mai trăiește cineva. Philip Miller. Este uitor acest Philip Miller, care a scris în germană, în engleză, terminat scenarist la Hollywood a fost, în anii 30-40, după al doilea război. Atunci a murit după al doilea război.
Eu l-am descoperit ca student la Biblioteca Universității din Timișoara, în donația făcută după primul război mondial de regele Ferdinand, era din colecția regelui Ferdinand, fiul pe ăsta din dată Universității din Iași, era cu ex-libisul regelui Ferdinand, a fost un om de mare cultură. Dar cultură de asta mai specială, mai ezoterică avea regele Ferdinand, ciudat așa. Și-o donat biblioteca și atunci aia când s-a înființat Universitatea noastră Bănățeană aici la Timișoara în 1950 ceva, profesorul Todoran, iertați cu profesorul.